accesibil mijloc de transport folosit cu grație de la Homo erectus încoace a fost piciorul. Undeva pe la 3500 înaintea erei noastre sunt inventate bărcile cu vâsle pentru navigarea pe mări și apar primele vehicule cu roți fixe, cum este carul. Apoi, caii sunt domesticiți și folosiți pentru transport. Prin 1492, Leonardo da Vinci este primul care teoretizează serios zborul, lăsând peste 100 de schițe care ilustrează teoriile sale. 1620, Cornelis Drebbel inventează primul submarin, un submersibil ghidat prin vâsle. În 1662, Blaise Pascal inventează primul autobuz public tras de cai. După ce Leonardo da Vinci imaginează primul vehicul autopropulsat mecanic, în 1769, Nicolas Joseph Cugnot inventează primul vehicul rutier autopropulsat cu aburi. 1783, marchizul de Geoffroy d'Aban construiește primul vapor cu aburi și roți cu zbaturi. Acesta apăruse însă pentru prima dată în schițele lui Leonardo da Vinci. În același an, omul se desprinde de pământ și plutește pentru prima dată cu ajutorul baloanelor cu aer cald inventate de frații Montgolfier. Pregătiți-vă! Așa arată prima tentativă de bicicletă din 1791. Însă, abia când i s-au aplicat pedale, a început să devină cu adevărat populară, după 1865. Unde apar primele schițe despre bicicletă? Desigur, la Leonardo da Vinci. 1814. George Stephenson inventează prima locomotivă cu apă. 1862. Jean Lenoir construiește primul triciclu cu motor cu benzină. 1885. Carl Benz construiește primul automobil din lume propulsat de un motor cu ardere internă. 1899. Ferdinand von Zeppelin inventează primul dirijabil folosit în aeronautică, adică un balon cu motor și elice. 1903. Frații Wright inventează și pilotează primul avion cu motor. În 1910, Henri Coandă construiește primul avion cu reacție. În 1940 este inventat elicopterul modern, deși fusese conceptualizat pentru prima dată de Leonardo da Vinci. În 1961 ieșim în spațiu. Yuri Gagarin este primul om care face o rotație completă a Pământului, zburând cu Vostok 1. În 1964, transportul feroviar ajunge la un nou nivel. Este inventat trenul Glonț. În 1969 pășim pentru prima dată pe lună cu Apollo 11. În 1979 este pus în circulație primul tren cu levitație magnetică. În 1981 se lansează prima navetă spațială, Columbia, navă spațială care decolează și aterizează ca un avion. Azi avem deja primul prototip de automobil care se conduce singur, fără să aibă nevoie de șofer. Toate invențiile au fost considerate la un moment dat science fiction, la fel și rollerul cu gumă care șterge cerneala. Übers Fiction. Puneți ideile pe curat!